la secția de fitness a clubului sportiv principal Baia Mare, secția de fitness, un sport, poate putem spune puțin mai nou, ce puțin în România în acest moment. Ce v-a făcut și pe dumneavoastră și pe soție, știind lumea vă cunoaște de la culturism, cu performanțele pe care le-ați avut ca și sportiv, ca și antrenor, iată ați venit pentru acest sport fitness. Deci, trecerea de la culturist la fitness, această ruptură, să zicem așa, în paranteză, s-a făcut în 2009, când în Baia Mare s-a organizat campionatul european de culturist și fitness la categoria junior și master. În urma rezultatelor obținute la acea competiție, am hotărât că este bine și am văzut ce priză are la public și la tineri, am hotărât să renunțăm un pic la culturism, unde erau și probleme de dopaj, era greu să avansez și atunci am zis că facem o trecere la fitness, care a început să prindă foarte mult la public, la tineri, fitness-ul fiind deja un brand în România. De la acel campionat european care s-a ținut în 2009 în Baia Mare, au fost campioane europene, chiar din Baia Mare, Laura Cupșa, la fitness. Din acel moment am continuat și după atâția ani am ajuns la stadiul în care suntem. Puțin așa mai înțeles, mulți probabil vor spune, nu trebuie copilul, fetița, la fitness, înainte nu știu niciodată la culturism. Că era acel sport acceptat pentru o femeie, nu merge. Hai să explicăm puțin ce înseamnă fitness. Deci, definiția fitness-ului, dacă luăm să desfacem așa pe bucățele, fitness înseamnă stil de viață modern, nou. Copiii venind la secția de fitness învață și se dezvoltă într-un mod armonios. Fitness-ul la sală înseamnă la copii gimnastică, acrobație, elemente de echilibristică. Toate acestea au creat această nouă structură sportivă în județ și în oraș. În lipsă de gimnastică artistică, în lipsă de gimnastică sportivă, fitness-ul fiind ramura care le dă șansă copiilor să pornească de la perioada de inițiere, avansați, să participe la campionate naționale, campionate balcanice, campionate europene, campionate mondiale, unde chiar și secția CSM Baia Mare deja au rezultate foarte bune, rezultate, avem sportivi medaliate la mondiale și la campionatele europene. Nu vi se trag de fiare. Nu vi se trag de fiare, dar în antrenamentul lor, noi lucrăm cel mai mult cu greutatea propria fiecăruia. Avem greutăți foarte ușoare pregătite aici, ei fiind copii în dezvoltare, lucrează cu greutatea proprie și sub directa și atâta supraveghere a antrenorilor, ei lucrează cu greutăți foarte mici, pentru că încercăm să învățăm cât vine vremea când vor lucra cu greutăți la aparatură, că cu cât vor avansa, vor avea nevoie și de o dezvoltare mai armonioasă, mai frumoasă și atunci aparatele din sălile de culturism, acelea o să îi ajute ca să vor învăța, de acum învață abecedarul, ca pe viitor să știe ce să facă cu acele aparate. Dumneavoastră, către acest sport, am zis că aveți un băiat aici. Deci, avem copii, avem în jur de... Fluctuația este 50-60 de copii. Pandemia înainte ne-a înjumătățit. Și mai puțin au fost. N-am avut sală, n-am putut intra în sală. Ne antrenam pe terenul de atletism, pe iarbă. Acolo copiii au făcut. Unii chiar acolo au învățat pe iarbă elemente de acrobație. Când am intrat cu ei în sală, am rămas surprinși că ce au învățat pe terenul de atletism au reușit să pună în practică în sală. Avem copii de la vârsta de 3 ani. Deci dacă la 3 ani vin și sunt niște copii extraordinari, foarte bine dotați, ai cu cine comunica, sunt foarte receptivi, foarte dornici, deci copiii la vârsta mică, toți sunt dornici să arate ce pot și ce știu mai bine. Și noi avem grijă să-i formăm și încet, încet, când vor ajunge la perioada în care vor, la 7 ani, care este prima categorie în care se poate intra în competiție, sperăm că
o să avem cu ce ieși la competițiile care îi așteaptă și pe ei pe viitor. Dați cu baza de pregătire. Baza în care suntem acum este o bază pe care am reușit să o punem la punct în forțe proprii, cu ajutorul clubului. Suntem aici pe o suprafață de 350 de metri pătrați și funcționăm două secții ale Clubului Sportiv Municipal. Secția de fitness și o parte din complexul acesta sportiv. Funcționează sala de tir cu aer comprimat. Care se numește fitness-ul? Este suficient pentru a se putea desfășura antrenamentele de fitness pentru performanță? Pentru că aici se face performanță. Cum avem sala dotată acum și la condițiile care le avem, sala este, zic eu, poate cea mai bună sală din țară. Suntem cei mai buni din țară. Secția de fitness a Clubului Sportiv Municipal, când pleacă la competiție, la campionatul național de cadeți, din toți sportivii care participă, 3/4 sunt de la CSM Baia Mare. Deci noi, de fapt, concurăm noi între noi, că în țară nu prea avem cu cine să concurăm. De ce? Munca cu copii este foarte grea. Unii n-au răbdare, unii nu cunosc. Și noi am furat meserie de la alții, de alte țări, din Ungaria, Slovacia. Ne-am orientat, am văzut cum fac alții și am început să punem și noi în practică. Și atunci am ajuns în faza în care suntem cei mai buni din țară. Nu avem adversar. Vorbim un pic despre performanță din limba pe care încă nu sunt puțină. Și anul trecut, că a fost pandemia, totuși, Federația a reușit să facă un campionat mondial la Cluj. Am avut o participare cu Suciu Geamuna și am obținut o medalie de bronz la campionatul mondial de anul trecut, la categoria junior. Anul acesta, competițiile au început în luna mai, cu Cupa României, unde și acolo am obținut cu Suciu Geamuna locul întâi la junior, locul întâi la senior. Încă două locuri la junior și un loc trei la senior. A urmat Balcaniada acum o lună și jumătate la Drobeta Turnul Severin. Acolo Amalia la senior. Amalia a obținut locul 2 la categoria senior. Suciu Geamuna locul 3 la categoria senior și locul 1 la categoria junior. Urmează în septembrie, 11-12 septembrie, campionatul național la Sibiu, unde vom participa cu un număr de, dacă lucrurile merg bine, de 35 de sportivi. La categoria cadeți avem sportivi la toate categoriile de vârstă, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cadeți. La 16 ani deja încep juniorii, avem la seniori și ne-am propus să aducem un număr de cel puțin 25 de medalii de la acest campionat național. Paralel cu campionatul național de la Sibiu se va ține și Cupa Europeană, competiție internațională cu participarea sportivilor din Europa, unde o să avem și acolo doi sportivi din cadrul clubului CSM Baia Mare care vor onora cu prezența. Urmează campionatul mondial de junior, de senior, să vedem dacă federația o să aibă în obiectiv și pe sportivii noștri, în baza rezultatelor care le-au obținut până acum și ce vor obține la campionate naționale, vom continua pregătirea și pentru campionatele mondiale. S-a făcut pași mărunți, n-a fost așa deja dintr-o dată. Am început cu una, două, trei sportive. A fost un drum lung, să știți, că avem 20 de ani deja de când tatonăm fitness-ul. Ca să ajungem la număr așa de mare de sportivi, i-a trebuit experiență, în primul rând.
și devotament, că fără devotament nu poți lucra. Vin copiii către acest sport? Vin foarte mulți, mai ales la începători, începând de la 3 ani. Cea mai mică este vârsta de 3 ani, Amalia este cea mai mare, 24 de ani. Avem și băieți, așa la avansat și la începători. Vedeți că fitness-ul este un nou trend. Fitness-ul de, competițional, nu vorbim de sala. Cred că a explicat soțul meu, ok? Ce înseamnă fitness-ul pentru domnișoare, pentru acest sport? Însă sport domnul nu lasă că vină să facă mușchi. De fapt, fitness-ul nu e culturism. Păi este condiție fizică, în primul rând. Fitness-ul este o condiție fizică, mai ales la tineri. Înseamnă să se dezvolte armonios. Vin copii cu deficiențe, ca să, deci e și profilactic. Și atunci vedem, trecem la performanță sau rămânem numai la sănătate. Este și sport pentru sănătate. Aici începem noi sportul. Pentru sănătate, pentru formare, pentru creșterea copilor sănătoși. De acolo, dacă ies câțiva pentru performanță, noi ne bucurăm. Dar prima dată copiii vin pentru sănătate. Eu asta am observat. Ce înseamnă prima zi de antrenament și până la ajunge la performanță? Oare e un sport la care poți ajunge mai repede de sus? Sunt sporturi care durează ani când ajungi probabil la... Să ai abilități. Trebuie să ai niște abilități, niște... Să fii pentru acest sport. Ca și pentru alte sporturi, trebuie să ai abilități. Adică să ai suplețe, mobilitate, să fii, cât de cât să fii cu un corp armonios, pentru că se cere armonie între segmente. Sunt copii cu dotări foarte bune, ambițioși, iar ceilalți care n-au, sunt dotați, sunt ajutați și acei copii ajung la un nivel. Și chiar la concursuri. Deci nu este un standard. Este un sport pentru toți. Deci putem numi sportul pentru toți. Cariera de gimnastică ritmică, de gimnastă și mă plictiseam, sincer. Simțeam că viața mea n-are rost fără sport și colega mea de bancă mi-a spus să vin la fitness, să încerc. Sincer, la început nu eram bună deloc, pentru că fiind gimnastă eram laxă, n-aveam sport deloc și nu prea aveam și eu, nu credeam că o să ajung o sportivă de valoare niciodată, doar ambiția mea m-a făcut să merg înainte. Totuși, de performanțele au venit rezultatele. Cu ce rezultate te poți, să zic așa, lăuda în acest moment? Am fost timp de 3 ani în primii 6 sportivi la nivel european și mondial. În 2018 am devenit vicecampioană europeană și tot în 2018, în Ecuador, am ajuns campioană mondială. Ce îți dorești? Care sunt visurile tale pentru următoarea? Să fiu în vizorul federației, să continui tot așa în lot și să am cât mai multe rezultate și cât mai multe medalii la nivel de senioară, pentru că acum sunt senioară.
te-a făcut să vii pe acest sport? Păi, eu am început de mică cu gimnastica ritmică și acolo nu prea aveam un viitor. Și modelul meu, de exemplu, am luat-o pe Amalia, care și ea înaintea mea a făcut gimnastica ritmică. Văzând acest sport la ea, mi-a plăcut foarte mult și am spus că de ce nu pot să încerc și eu. Și când am început să practic asta, am îndrăgostit foarte mult și chiar acum nu mai pot renunța deloc, adică nu mai văd o zi fără a vine. În mod de viață și face parte din viață. Da, adică chiar nu mă pot opri. Ce rezultate te poți vedea până în acest moment? Păi am două titluri de campionă națională, unul de campion vice-campion național, campioană balcanică de două ori la juniori, un loc 3 la senior la Balcaniadă și locul 3 la mondiale. Până acum cred că cel mai bun titlu al meu. Și na, îmi doresc foarte mult să reușesc să ajung mult mai sus, să am medalii mult mai multe și mai bune.